Duminică 15 iulie, în plin cod portocaliu de caniculă, sute de oameni au împânzit valea din satul de Dulești, denumită generic La Roi, pentru a lua parte la cea de-a patra ediție a sărbătorii populare de la Topliceni, organizată de primăria Topliceni, gospodărită de primarul Viorel Panțuru, în colaborare cu Consiliul Județean Buzău. Sărbătoarea a fost susținută de artiști locali, mai mici sau mai mari, de artiștii Centrului Județean de Creație Populară, iar invitatul special a fost cunoscutul și îndrăgitul interpret de muzică populară, Gelu Voicu. I-am cinstit cum trebuia, măi, din ce am avut le-am dat, măi, lume, chiar de nu am câștigat, măi. Omenie, când închin un părel și mai zici un cântecel, când închin un părel, măi, și mai zici un cântecel. Hai da! Sărbătoarea a fost deschisă de copiii care au cântat și au dansat spre încântarea familiilor sosite să-și urmărească odraslele talentate. Interpreții, formația de dansuri populare și orchestra de la Centrul de Creație Populară au încins și mai tare spiritele și au îndemnat la joc pe cei prezenți, oferindu-le un spectacol incandescent. Copiii nu-i pun la muncă, tot eu sunt care-i descurcă. Lume și-așa! Cine mă puse pe mine, să vreau să mă țin la tine, mai striga să vin la moară și mă dai pe ușa afară. Nici soarele foarte fierbinte și nici căldura toropitoare nu au stricat farmecul sărbătorii. Spectatorii s-au mai răcorit cu câte o bere rece, dar nu s-au lăsat duși de lângă scena unde s-au bulucit la apariția lui Gelu Voicu. Deși a venit fără feciorii care îl însoțesc de obicei, interpretul acompaniat de ansamblul Plaiurile Mioriței a Centrului de Creație Populară a susținut un adevărat recital de muzică populară autentică în aplauzele sutelor de admiratori. Săraca muiere îmi zice... Păi nu-ți bea banii, măi voinice, păi nu-ți bea banii, măi bărbate. Iauzi, i-am băut să nu se strice, păi i-am băut să nu se strice, i-am băut să nu se strice. Petrecerea a continuat până seara, oamenii muntelui și oaspeților din județ bucurându-se de vremea frumoasă, asezonată cu grătare încinse și bere la rece.